Așa, așa, așa. Bravo. Că ți-a peste toată casa acum. Așa. Așa. Că tare, acum a învățat să facă cu papa, cu mânuța, Hai la tata. Hai la tăticu. Așa. Hai coaci. mai facem și asta. De acum o filmează Radu cum merge Cația. Se mâncă că tu ce ești la mine? Hai coaci. Hai coaci. Da. Hai coaci. Hai. Așa. Am zis că nu o să meargă țear și merge. Așa. Așa. Da, e de acum va Așa. Ce e Elincuța? Ce? Mâine mai am un interviu și săptămâna ala așteptam pe manager să vină în vacanță. Așa. Zis că vine pe 18 august de-abia. Așa. Și nu știu. Bravo! Ia! Da, sigur. Așa. Uite. Adică nu chiar... Uite. Așa. Să-mi văd când termin cu tare. Așa. Să-mi iau o decizie, că așteaptă. Știu. Aici mai e greu ca luni. Da. Și este. Ai, ok. Hai, că e rău aici. E periculos aici. Hai acolo. Du-te la mamă. Du-te la mamă. Hai. Du-te la mamă. Da, păi și noi E vrem să încăpățânată, ieșim. ce vrei, ce faci. Mai lumină. Sunteți cu 3 ori în urmă, nu? Da, 5:30 așa. Pa. Hai, spune, papa. Papa! Spune, papa! Pașa, fetița. Așa. Așa. Hai, ținte de tăticu și sus. Hai. Așa, bravo! Da, unde să urcă fetița? Da. Așa. Du-te la mâță și țăp la ea. Vezi așa de repede vorbește? Ce ai? Hai, dă la bunica. Ce ai acolo? Da. Așa. Dirigează corul. Așa. Bine învățat.
trying to raise questions about his religion, about race, about his patriotism. Yeah. Well, I haven't read this Jerome Corsi book, but from the description that you've given and Jessica's given, and a piece in the New York Times, and it certainly sounds like it has some significant problems with it. What's interesting to me is that this New York Times today, which looked at this Jerome Corsi book, didn't look at the book that's number 5 on its own website, coming out this week, and that's another book about Barack Obama called The Case Against Barack Obama, written by a guy named David Cardoso. Cardoso's a serious reporter. I mean, I don't always agree with everything he said, but he's a serious reporter. Pasha. Ai, guardate. Asha. Asha, telecomando. Among conservatives for more information about Barack Obama than they're getting from the quote-unquote mainstream press. Yeah, but the more scurrilous claims at least seem to be getting the most attention. Sorry, put Roman says on, David. Yeah. Asha. Pasha. Jerome Corsi, the author of Abomination, is on there tonight. We're going to be Asha. There. There. Da. Ce, mașinuță, măi, tu parcă ești băiețel, măi. Numai acelea te interesează, măi. Uite că Așa. aruncă din cale, îți duc cale. Așa, așa. Bravo, Elicuță. Sus, împiedicat acolo. Opa, așa. Recognize me? I know your husband. You know my wife. We've had coffee together. I'm giving your child a ride home from the game. Hey, I'm someone. Yeah. And more importantly, that you trust. It's me, Coach Sanders. Hai să nu prindă mânuța pe acolo. Sexually abused children are abused by someone they know. Help make it disappear. Go to darknesstolight.org and get the tools you need to protect our children. They're a gang right now. Așa. Așa. Uite cum se întoarce, păi. Unde mai ajungi? Fugi.